Care e primul cuvânt care vă vine în minte când spun conservator sau conservatorism? Și valorile astea ne vin din tradiția al cărei elogiu am făcut. Viața nu poate fi înțeleasă fără Dumnezeu. Pentru conservatori, întâi ordinea. Conservatism is more an instinct than an idea. An inclination more than an ideology. Un instinct mai degrabă decât o idee. O înclinație mai degrabă decât o ideologie. Îi veți auzi des pe conservatori spunând asta, că nu sunt blocați în idei fixe, că sunt anti-ideologici, anti-dogme, anti-manifeste. Asta cu manifestele și lozincile e oricum treaba stângii din cele mai vechi timpuri, se știe. Conservatorii sunt liberi și prețuiesc libertatea mai mult decât egalitatea, sau cel puțin așa ne spun. Cu toate astea, când ne gândim la ce presupune să fii conservator, ne gândim și la multe idei fixe. Ne gândim la venerarea trecutului, revenirea la forme vechi, autentice, la patriotism, uneori chiar la naționalism. În România, specificațiile tehnice ale profilului socio-uman sunt ca nicăieri în lume. La creștinism naționalist, deși sunt și conservatori atei. Apoi ne mai gândim la rezistență, chiar ostilitate față de schimbare. Până la urmă, conservatorismul modern, începând cu părintele lui, Edmund Burke, s-a conturat în opoziție cu Revoluția franceză, mama tuturor schimbărilor. Cum împăcăm, deci, libertatea asta și dezvoltura ideilor cu care se laudă conservatorii cu atașamentul lor față de tradiție, sau populismul și spectacolul cu moderația și rigiditatea? Dar poate că întrebările astea sunt proaste. Ok, încerc din nou. De ce sunt importante contradicțiile pentru conservatori? Cum îi ajută contradicțiile astea să fie din nou pe val și ce rol joacă războiul în toată povestea asta haotică? Am citit de curând o carte care mi-a dat lumea peste cap. M-a făcut să-mi dau seama, pe de o parte, cât de greșit înțelegeam conservatorii, iar pe de alta, de ce Donald Trump nu e nici pe departe o greșeală a conservatorilor, deși sunt mulți conservatori care îl resping și care ar vrea să creadă asta. Donald Trump e plin de contradicții. Excentric, uneori incoerent, chiar și imprevizibil, dar asta nu înseamnă că e un accident al istoriei. O figură care nu se pupă cu restul pieselor din puzzle-ul conservator, ci dimpotrivă, piesa care desăvârșește puzzle-ul. Încă de la începuturile sale, ne spune Corey Robin, conservatorismul s-a bazat pe un amestec de elemente contradictorii și deși în teorie s-a lăudat de-a lungul timpului cu moderația, venerația față de trecut și tradiții, în practică a fost cât se poate de flexibil, atent și adaptat la context. Și chiar dispus să preia din limbajul și strategiile stângii. Adică a împrumutat de la dușman fără să stea pe gânduri. Iar asta și pentru că evoluția conservatorilor a fost strâns legată de toate mișcările de emancipare. De la Revoluția franceză încoace, mișcările conservatoare și-au atins maximum de expresie și vitalitate ca reacții la mișcarea muncitorească, feminism, drepturi civile, mișcări LGBT. Un exemplu foarte bun din istoria conservatorilor care ilustrează nu doar opoziția asta față de o mișcare de emancipare, ci și împrumuturile astea tactice de la opoziție, este Phyllis Schlafly, care a avut foarte multe în comun cu Donald Trump. Schlafly este o figură emblematică a mișcării conservatoare din SUA anilor 70. Mișcarea asta s-a conturat ca o contrarevoluție, adică în opoziție cu cel de-al doilea val feminist care își dorea emanciparea socială și politică a femeilor. La începutul carierei ei, Schlafly a fost preocupată mai mult de chestiuni care țin de securitate națională, însă pe măsură ce al doilea val feminist a prins avânt, a devenit din ce în ce mai antifeministă. În 1972 a creat The Eagle Forum, o organizație activistă conservatoare cu ajutorul căreia a condus campania care a și făcut-o cunoscută, Stop ERA, o campanie de combatere a amendamentului pentru drepturi egale. Și există un serial pe care vi-l recomand și care surprinde foarte bine evoluția ei și mai ales campania asta împotriva amendamentului. Se cheamă Mrs. America, iar rolul lui Phyllis Schlafly e jucat de Cate Blanchett. The Libbers love to say that they're dedicated to choice. But if you dare to choose the path of full-time mother, well, there must be something wrong with you. I mean, if you don't feel enslaved, well, you're just dumb and unenlightened. In fact, you're not even a person. Schlafly a dus o campanie foarte smart împotriva feministelor.
Nu a făcut-o vorbind despre femei ca mame și soții supuse, cum poate era de așteptat. A făcut ceva mult mai inteligent de atât. A folosit limbajul adversarelor, limbajul drepturilor, numai că într-un mod care se opunea evident scopului mișcării feministe. Ea declara în interviuri că amendamentul pentru drepturi egale este o privare a femeilor de drepturile lor și că acest amendament va lua dreptul soției aflate într-o căsnicie, al soției casnice. Și nu a fost singura conservatoare care și-a adaptat limbajul și temele la vremuri. Tot în perioada aceea a apărut o carte, The Act of Marriage, scrisă de Tim și Beverly LaHaye, doi lideri evanghelici și activiști conservatori. Cartea asta ar fi fost de neconceput înainte de mișcarea feministă și a fost descrisă chiar ca un echivalent evanghelic al cărții The Joy of Sex, pentru că vorbea despre cum femeile creștine sunt prea pasive în actul amoros și despre cum unii soți sunt relicve din evul mediu la acest capitol și trebuie să acorde mai multă importanță plăcerii soțiilor. Șmecher. Și acum poate veți spune că genul ăsta de adaptare și agilitate retorică e mai degrabă specific conservatorilor americani. Dar e suficient să ne uităm în curtea noastră la cât de repede a trecut liderul AUR, George Simion, de la a fi mare fan MAGA pro-Trump, deci la a se opune dislocării temporare în România a unor echipamente și forțe militare americane. Pentru că și el înțelege, ca și Trump de altfel, că mult mai important decât să fii consecvent este să nu fii plictisitor, să îndrăznești să șochezi, să captezi atenția și să fii până la urmă popular pentru că răspunzi, la un nivel declarativ cel puțin, unor nevoi reale ale oamenilor. Iar genul acesta de comportament contradictoriu chiar nu e specific doar conservatorismului american. Iar cartea lui Corey Robin spulberă tocmai preconcepția asta, că evoluția conservatorismului american e ceva complet străin și excentric față de varianta europeană, care e mult mai domoală, prudentă și moderată. El dedică foarte mult spațiu în eseuri originilor europene ale conservatorismului și chiar părintelui conservatorismului modern, Edmund Burke. Edmund Burke a fost cunoscut mai mult pentru critica sa sistematică la adresa Revoluției franceze și mai puțin pentru ambivalența față de aceasta. Pentru că, de fapt, el s-a uitat la Revoluția franceză, așa cum s-a uitat și Phyllis Schlafly la mișcarea feministă, cu două lentile. Una aprigă, de opoziție crâncenă, care vede în revoluționari cel mai mare rău posibil, și una pragmatică, oportunistă chiar. Ce putem noi totuși învăța de la adversari? Ce a învățat și preluat Edmund Burke de la Revoluția franceză a fost antipatia, disprețul chiar față de vechiul regim. Și avem, de fapt, spune Robin, două voci ale reacțiunii conservatoare față de Revoluția franceză care preiau atacul la adresa vechiului regim. Mai din topor îl avem pe de Maistre, care atacă nemilos aristocrația, biserica și monarhia, pe când Burke e mai subtil. De asta e nevoie să citești mai mult decât reflexiile asupra Revoluției din Franța ca să înțelegi cum se leagă critica asta lui la adresa vechiului regim. De exemplu, în reflexii, el o descrie pe Maria Antoaneta ca pe un simbol al farmecului vechiului regim. Nu a existat nicio altă viziune mai minunată pe pământul pe care ea părea că de-abia l-atinge, sclipind precum luceafărul de dimineață, plin de viață, strălucire și bucurie. În aparență ceva drăguț, o laudă adusă frumuseții Mariei Antoaneta. Numai că dacă citești și despre sublim și frumos, o lucrare mai timpurie a lui Burke despre estetică, afli că frumosul pentru el nu este un semn al vitalității puterii, ci dimpotrivă, un semn al decadenței, un simbol al degenerării și al morții. În alte lucrări, el spune chiar că cele mai salutare și mai frumoase instituții nu produc decât praf și mizerie. Vechiul regim e prea relaxat și îmbătat de frumos ca să poată răspunde provocării revoluționare. E prea lipsit de vlagă ca să-i poată pedepsi pe revoluționari. Conservatorii nu au deci ce păstra sau învăța de la vechiul regim dacă vor să învingă pe revoluționari. Ei trebuie să se ridice la nivelul forței mișcării revoluționare. Și asta e revelația acestei cărți pentru mine, cel puțin. Înțelegerea conservatorismului nu ca pe o mișcare blocată în trecut, atașată necritic față de vechi și tradiții, cum probabil suntem mulți dintre noi înclinați să-l vedem, ci ca pe o contrarevoluție, ca pe o mișcare care caută mereu să se întreacă în vitalitate cu spiritul revoluționar și care se pliază pe nevoile și pe limba prezentului. În timp ce conservatorii sunt ostili față de țelurile stângii, în special față de emanciparea castelor și a claselor de jos a societății, ei sunt adesea cei mai buni studenți ai stângii.
Fraza asta s-ar putea să-i supere pe foarte mulți, atât din rândurile stângii, cât și din rândurile dreptei. Ideea asta că a fi conservator presupune să fii contrarevoluționar și vigilent la schimbările de context și de oportunitate. Iar asta pentru că avem preconcepții despre conservatori, atât la stânga cât și la dreapta. Stânga s-a raportat de-a lungul vremii la conservatorism ca la o mlaștină emoțională, o mișcare lipsită de idei sau, cel mult, ca la un demers al ideilor cumpănite. Conservatorii au primit des eticheta de inculți, necitiți, și nu doar din partea stângii. Inclusiv ei între ei își pun eticheta asta. Republicanii își spun uneori The Stupid Party. Nimic nu poate fi însă mai departe de adevăr. Conservatorismul nu are cum să fie o practică lipsită de idei, o mișcare fără creier, pentru simplul motiv că a avut parte de niște provocări uriașe de-a lungul timpului. Să reconstruiască vechiul regim în ciuda declinului credinței în ierarhii și în valori din trecut. Așa că, după cum scrie și Robin, nu ar trebui să ne mire că a produs unele dintre cele mai remarcabile opere ale gândirii moderne. Iar ca să facă asta, să păstreze relevante elemente vechi în ciuda învechirii lor, au fost nevoiți să le deghizeze foarte bine și să le adapteze. Iar asta nu e ceva la care se pricep doar conservatorii americani. Conservatorii s-au mândrit cu gândirea lor contingentă încă de pe vremea lui Burke. Spre deosebire de adversarii lor de stânga, conservatorii nu-și stabilesc un plan de acțiune în avans față de evenimente. Ei citesc situații și circumstanțe, nu texte și tomuri. Modul lor preferat de a proceda este mai curând prin adaptare și insinuare decât prin afirmare și declamare. Gândirea conservatoare este remarcabil de suplă, vigilentă la schimbările de context și de oportunitate, cu mult înainte ca alții să-și dea seama că acestea au loc. Și cred că tocmai suplețea asta și virtuozitatea lor tactică e ignorată de obicei, subestimată sau trecută cu vederea. Și mi-am dat seama de asta recent, citind în presa din România o știre despre un studiu realizat de cercetătorii de la King's College London. Potrivit acestui studiu, care a chestionat 23.000 de persoane din 29 de țări, un sfert dintre bărbații din generația Z cred că soțiile lor ar trebui să se supună soților. Iar felul în care e formulat titlul ne arată ceva interesant despre cum ne raportăm la astfel de păreri conservatoare. Nu e 1955, ne sugerează că nu ai cum să-ți dorești ca bărbat, ca soția ta să asculte de tine, decât dacă ai rămas blocat în trecut, dacă ești și tu din 1955. Lăsăm deoparte faptul că și în 1955 erau și bărbați care gândeau diferit. Ce mi se pare important de sesizat e confuzia dintre conservatorism și tradiționalism. Tradiționalismul, da, e tendința asta vegetativă universală de a rămâne atașat de lucruri așa cum sunt ele. Conservatorismul însă nu e blocat în trecut. În cazul de față, nu e despre 1955, ci chiar despre generația Z. Se adaptează la nevoile și limbajul generației, fără probleme. Și de asta și prinde atât de bine. Nimic nu arată mai bine asta decât trendul Threadwife, care promovează un stil de viață centrat pe gospodărie și supunere față de soț, dar o face folosind toate instrumentele pe care le au la dispoziție femeile independente azi. Ceva ce nu ar fi fost de conceput probabil în familiile tradiționaliste din 1955, ca o femeie să se expună unui public atât de mult și să o facă pentru bani și atenție. Conservatorii se adaptează permanent, iar noi insistăm să-i vedem blocați în trecut, incapabili să se adapteze la vremuri. Însă ei fac asta, cu brio, doar că o fac cu alte obiective în minte. Ca să păstreze vechile structuri, ei se lansează într-un program de contrarevoluție și reconstrucție, ca în formularea clasică a lui Lampedusa din romanul Ghepardul. Dacă vrem ca totul să rămână cum e, totul trebuie să se schimbe. Așa că de-a lungul timpului au schimbat foarte multe. De exemplu, și-au schimbat părerea, dar mai ales discursul, față de păturile inferioare, de mase. Dacă pe vremea lui Burke era de neconceput ca un frizer, de exemplu, să fie activ politic, acum nu mai e. Ocupația unui frizer sau unui lumânar nu poate fi onorabilă pentru oricine, pentru a nu menționa alte ocupații servile. Asemenea categorii de oameni nu trebuie oprimate de către stat, dar statul este oprimat dacă se întâmplă ca acestea, fie individual, fie colectiv, să ajungă la conducerea lui. Ei bine, între timp și-au dat seama că trebuie să-i coopteze și pe frizeri. Masele trebuie să se poată identifica cu clasa conducătoare, dacă e să pună umărul la apărarea unor structuri vechi. Trebuie să se poată vedea pe sine ca aparținând unei mari națiuni, care îi poate conduce pe alții prin exercitarea dominației imperiale. În modul acesta,
au și ei niște supuși. Make America Great Again este fix genul de discurs care permite identificarea asta cu clasa conducătoare prin apartenența la această nație măreață. Și ce mai face oare o nație măreață ca să-și asigure dominația și stăpânirea? Și acum probabil vă așteptați să vorbesc numai despre Donald Trump și setea lui de război, sau poate mai mult despre relația președinților americani conservatori cu războiul. Dar nu. Ne întoarcem la Edmund Burke ca să înțelegem de ce și de cât de mult timp sunt conservatorii fanii războiului. Și nu doar ai războiului. Tot ce are potențialul de a te căli, de a te scoate din puf și a te pregăti pentru guvernare, e bine văzut de către conservatori. Violența, durerea, pericolul, toate astea te pregătesc pentru lume. Tocmai trebuie să doară ca să crească. Dar să ne întoarcem la război, care e de fapt la conservatori despre viață. Paradoxal, știu. Războiul este viață, pacea este moarte. Corey Robbins ne spune că originea acestei convingeri se găsește tot la părintele conservatorismului modern, Edmund Burke. Mai exact, în aceeași carte în care ne explică de ce frumosul e decadent și de ce marea putere nu ar trebui niciodată să aspire să fie frumoasă, ci mai degrabă sublimă. Sublimul este senzația pe care o experimentăm în fața durerii puternice, a pericolului sau a terorii. Este ceva care se aseamănă cu uimirea, dar nuanțată de teamă și spaimă. Burke o denumește spaimă încântătoare. Marea putere politică ar trebui așadar să aspire către așa ceva, nu către frumos, care e plictisitor, tihnit și mediocru până la urmă. Nu-ți ridică părul pe mâini, nu te face să te înfiori. Și vă spuneam că Burke nu se uita doar cu revoltă, ci și cu admirație la Revoluția franceză, pentru că reușea să fie sublimă, înspăimântătoare, pe când aristocrații din vechiul regim se mulțumeau să aspire doar către frumos. Tot în despre sublim și frumos, Burke dezvoltă o teorie despre cum sinele profund e dependent de stimuli negativi, de tipul celor provocați de durere și pericol, pe care autorul le asociază cu sublimul. Numai că inspirația pentru o astfel de aventură a sinelui nu putea veni de la vechiul regim adormit, ci de la adversari, de la revoluționari. Violențele săvârșite de revoluționari îi invită pe conservatori la reflexie, iar concluzia acestor reflexii, așa cum e formulată chiar de Burke, e că forța care se opune revoluționarilor trebuie să fie și ea capabilă de sublim, ca să poată mobiliza spiritele pentru cauza ei. Un fel de zel de cruciat pe care îl vedem acum și la Trump, l-am văzut și la Reagan împotriva politicii New Deal, la Bush împotriva terorismului, dar nu e specific doar conservatorismului american. Robin ne amintește și de momentul în care Margaret Thatcher, pe care o asociem probabil cu un conservatorism mai moderat, se întreba ironic cine a câștigat vreodată o bătălie sub standardul "eu sunt pentru consens". Chiar și atunci când teoria conservatoare e mai moderată, practica trebuie să fie dispusă să învioreze electoratul, nu să-l adoarmă cu teorii despre tradiții, nu musai cu război. Spiritele pot fi aprinse doar economic, de exemplu, pentru că și activitatea economică poate fi văzută ca o activitate războinică. Apoi, spiritele mai pot fi aprinse și în online. Și mi-amintesc cum în perioada campaniei noastre pentru prezidențiale începuse să circule și la noi pe TikTok un fel de pildă care a fost folosită intens și în campaniile lui Trump. Adică a fost postată și repostată de nenumărate ori. O știți sigur. Vremurile grele creează oameni puternici, oamenii puternici creează vremuri bune, vremurile bune creează oameni slabi, adică aristocrați din ăia decadenți și leneși de care se plângea și Edmund Burke. În campania din România nu țin minte să fi văzut direct asocierea cu Călin Georgescu, dar nici în SUA nu a circulat mereu în legătură cu Donald Trump. A fost mai degrabă un mod de a crea un sentiment războinic și de a asocia acest sentiment războinic cu cel mai antisistem candidat. Iar sentimentul funcționează mai bine decât războiul. Ideea războiului funcționează mereu mai bine decât războiul în sine. Violența reală, spre deosebire de cea imaginară și toate consecințele ei sociale și economice, distrug tot misterul, tot sublimul despre care scria și Burke. Retorica violenței mobilizează mai bine o majoritate electorală decât violența în desfășurare, iar asta se vede azi foarte bine în cazul lui Trump în sondaje. Să sperăm că declinul ratei de aprobare a președintelui Donald Trump e un motiv suficient de puternic pentru ca violențele să ia sfârșit, pentru că nu mă aștept ca moderația să fie acel motiv.
Nu după ce am citit cartea lui Robbins despre conservatori, în orice caz. Poate îmi scrieți în comentarii ce cărți interesante ați mai citit voi în ultima vreme despre conservatori. Să facem schimb. Pe data viitoare!